Salutare, oameni buni, bine să ne-am uitat. Astăzi ne vom juca vă la jocul Be Wilder, ne vom juca. Am auzit că este ceva scary față de jocul care ne-am jucat. Foarte scary, că am fost scary care jocului trecut. Și te rog eu să taci din gura așa pentru că yes. Pentru că yes. Are. Ce pe acolo. Invitat special sora mea. Haideți, oameni buni, facem un lobby, party size 3, nu? Vine și pe ăla, care și pe mine, te rog. Ce? Paharul. 7. Pahar. Aha. Intră pe mine, intră pe mine. Și... Enter. Intri. Dar de ce nu merge? Nu știu, lasă-mă, fă cumva, ieși înainte. Stai că-i de 3, să vedem dacă e 3. Din 3, ce? Păi tu, că până faci ea. Da, așa că e de ăsta de 3. E de ăsta de 2. Nu de 3. Da, parcă. Gata, intră pe mine. Intră. Intrați. Mie nu mi-a părut asta. Unde și soba? Auzi cârțit? De ușă. Foc, de la foc. Vrei? Ia scască de la mine. De ce? Păi ca să te audă oamenii, că te aude prost, că mă aude numai pe mine pe microfon de la mine. Tu dai o cască de la tine și tu îmi dai o cască de la... Eu îți dau o cască. Dă-mi mie pe aia. Dacă mine mă aude? Dacă mine mă aude? Ai intrat pe mine? Adio, hai că! Tu nu ești cu mine. Nu ești cu mine tu. Running on my wheel, running on my wheel. Gata. Intrați. Gata. Gata, suntem toți. Vezi și eu, dar nu știu. Hai, are doi. Încarcă-mă plin. Should I stay or should I go? Ok, eu am pus de pe laptop. O să dau un pic. Ce să mai tare? 7. Să pus pe să vreau. Let me know. Orca pana asta spera. Și tine te mama. Trebuie neapărat cu căști. Să fim. Trebuie neapărat să fim oameni. Șura, șura. S-a auzit o băbuitură. Deja ai te-am ascuns. Unde te-ai ascuns? Și eu. Unde?
Unde faci? Care e Ciria? Arena. Ari. Da. Are tu ești cu mine în dulap. Da, mai faceți așa. Vrei să-i spui, te arată. Am deschis, dar nu văd nimic. Ai lighter, de-aia ai lighter, fă. Unde ești tu? În sfârșit. Da, mi-a întrebat, te bucur cu tine. Deci ai că auzi muzică. E ales scary. Dar n-am auzit nimic. Uite, vezi cum arată alt punct. Da, dar dacă vine careva, nu auzi nimic. Eu am dat încet. Dar degeaba. Ia-ți cascata de mine apoi. Trebuie să auzim jocul. Ia. Da. Nu, că se aude când merg. Ce dracu e aici? S-a închis dulapul singur. Unde sunteți? Unde sunteți? Cum? Uite, ia să-i pui. Să mă arată altfel. La mine s-a închis dulapul singur, fără glumă, te poți uita pe filmare. Mamă, pe la biblii, gata, am deschis la 3, gata. Și acum, Verificăm. stai să dau un check. What the bro? De ce asta în zero? M-am blocat în zero. Cum poți să muzica? E cum? Păi, dă-i înapoi. Pe ce ai pus să apară acolo? Ce? Să apară Mă muzica. duc sar casa. Așa, acum. Să scăpăm. Așa. Gata, am ars casa. Cum ți ai ars casa? Tu curăță. Verifică. Altfel că nu mi-a folosit lighter-ul. De ce? Pentru că tu vezi ca lumea și îți... Avem amândoi. Ai tu și în primul rând dacă nici tu nu ți-i folosi. Păi ți se termină după aia. Tu da. Nu știu că nu. Cred că... Habar nu. Nu știu. M-a dat jansuri. Tu da? Unde ești? Ariana, tu unde ești? Tu cum ești acolo când ești aici? Greetings as you most... Păi ea nu vede oamenii. Greetings as you most likely know, some very people have been occurring around here. As a local, I'm sure you are aware. I hear you are struggling, especially what happened to those close to you. Hello. Da, am repornit ce? What fac unde ești? Mergem cu volum. Deja 8 minute. Ne-a auzit? Hai, Mr. Bombastic. eu intru acum în I'm mașină. on my bike already if you wanted to enter. Into buttons. Am intrat acum eu în mașină afară. Eu conduc. Trebuie să găsim o cheie. Intrăm în magazin. Orică partea stângă, pe partea de la. Nu trebuie cheie. Adică putem căuta și noi. Venim cu arena. Vino înapoi. Aici la omul ăsta. Du-te pe acolo. Asta ne dă cheia? Dar să închide ușile singure. Dar de ce se tot închid ușile singure? Ceva blochează de partea aia. Am deschis eu. Să ține deschis, Nu pot, se închide singure, nu vezi?
Așa ce nu puteți deschis că era Alesia. Era Alesia și... Uite, Ce? poate nu s-a deschis. Eu, da, Da. ce? Eu, tu. Și da, auzi. Da. Da, nimic, că am căutat acolo, ieși. Hai stai. Închid ușile singure. Uite-te la ușă, uite-te la ușă. Da, chiar se aude. Aici te-ai uitat? Uite. Caută în gunoi. Hai să caută în gunoi, uite și aici. Te-ai auzit? Pum! Pentru că e nothing. Face pum. E nimic. Nu mai fugi Da, să vale, ce aici? Uite. break. Oh my god, La what the spa. fuck? Știi ceva? Uite. Nu mai fugiți, că vă folosiți ăla. Uite. Ai făcut screenshot, nu poză. Noi trebuie să găsim coordonatele alea. Că erau niște coordonate. X, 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 mai văzut? Hai pe partida asta să vedem. În spate. Da. Fainul, fainul, Păi, uite că și în spate e. Dar pe unde intrăm? Regulă. Sunteți în spatele ăsta? Spart, Golden Base. Ce e asta? Zei. Ce? E o mână ruptă în spate. În spate. Uite jos, aici. Da, da, uite-te, nu vezi? Hai, uite pe aici. Trebuie să mergem pe înăuntru, cred că asta. Aici? Ba, uite, ușă. Aud respirație. Și eu. Uite. Trebuie să facem lumina aici. Da. Băi! Unde? Am găsit-o. Am luat eu. Am luat și eu, da. Bathroom key. Bathroom key unde? Aici? Da. E cheia de la ușă. Bă, ce m-a speriat, bă, Era unul. Deci de aici era respirația. I guess. Uite, atât. Uite aici. Voi nu vedeți? Interact. Hai să ieșim. Am uitat asta. Haideți-le. La unde trebuie să bați cheia? Aici. Gate 2. Cum? Dar de ce ai cheia, Ariana, Alesia? Că deja am scuiat. Eu nu am folosit postul. Nu țin așa. Wrong way. Partea era altă. Acolo zice că e greșit. Dar o să mergeți pe acolo. Că sigur aici am aflat că o să vă zice. Eu zic că trebuie să mergem după lemnele astea. Păi... Dreapta. Am spart eu ceva. Tot pe partea asta trebuie să mergem. Da, pe, uite. Nu știu nici. Nici eu. Stânga, Eu dreapta. văd numai Aici. pe... Ce scris? Sar jos. Ce? Fac. Fac nu suntem. Nu știu, că unde scris no wrong way. Iar. Da. Nu. Am atât de mult. Nu te lasă să vin. Cred că trebuia să vorbim cu ăla. Trebuie să mergem în jos. Știi? Să sărim. Să nu. E aici mă refer eu să sărim. E aici.
Nu, pe aici trebuie să mergem. Pe aici trebuie să mergem. Da, mergi pe acolo, eu merg pe A, scări. nu merge. Sunt scări? Pe tot acolo mergi. Erau scări? Da. A, ce prostit, nu le-am văzut. Dar nu mi-am văzut. Dacă ziceai că l-am Știu, dar dacă nu zic că sunt niște scări. ai grijă. Nu poate. Iar dacă bine, Asta zic. am lag. Da, chiar, e prea multe grafici. De poate și că țin atâta pe tonul ăsta. Nu mai văd nimica. Așa. Bă, da, unde mai bastezul? Ah. Deja sunt 16 minute și de-abia am făcut ceva. Uite, acum văd mai bine. Ari. Sunt... Stai. Ce e acelea? Poate trebuie să uite. Am uitat să bă, uite. Bridge. Repair. Mamă, de unde avem noi? Ce tare. De unde? Uite, generator pentru gasolină. Da. Tanta la gasolină. De ce nu? Eu mi-am luat. Am atât să ne întoarcem pe acolo. Acum S-a fi trebuie să ne deschis. întoarcem că acum merge becul, nu? Ce Ăla, bec? generatorul ăla. Ăla, De unde, becul. ăla care am găsit eu tu. Acolo care am stat prin mare. Ca să mergem în spate, nu? Nu-ți făcut tu. Ăsta. Veniți. Înseamnă mergi. Ăla că a venit Alessia după mine. Nu știu, Alessia, unde e ăla? Că am găsit un gate. Unde ăla? Ce? Unde ăla? Cred că am mers prea tare. Înapoi. Sus. Ia, mă văd mica. Ce-i ăla? Alessia, era o ușă de aia mare de deschis? Când am fost noi doi? Aia albă, mă? Da. Păi, fix acolo sus. Nu, era pe undeva pe la dreapta. Uite. Aici. Ok. Dar asta este în carte, nu? Da. What the fuck, stat? Asta să știu. E prea târziu dacă nu stați cu mine. Vezi pe filmare. Uite. What? Că e normal că ești grasă de te spargi. Talon de ăstea. Da, și ne trebuie să facem ceva cu scara asta. Tu auzi? Băga mea și George, mi frică. I know. Auzi? Tu n-auzi? Gata! Cum se strică? Știi? O, Doamne, fere! Cum se face? Mie mi frică. Ia, ia! Is dynamite. Ia Trebuie ce să ai? găsim dinamită. Nu băga aici? Trebuie să găsim dinamită. Am găsit-o eu. Serios?
Unde naiba? Aici. Că pun ce de. A făcut și dat? Să mai dăm focul lighter-ul. De unde? Unde-i găs? Aici am Dune. făcut. Dune. Aici. Cred că trebuie să găsim mai multă. De nu mergem acum, da? Dar nu trebuie să se îmburcă, asta să și să spargă tapetele. Uite. Mamă, nici nu trebuie să aprindem. Ok, hai. Acum. Să nu mai alergați. Uitați-vă în caz că trebuie să fugim. Dar la mine a fost de singur. Ce e asta? Ah, fără o miserie asta. Uite, luați asta. Dacă o des... You can access Uite, uite, altceva. Veniți, uite, exit. Veniți voi. ceva ai ciudat. Dreapta. Nu pare ciudat. Da, se vede. Ce doamne, iartă! Trebuie să fugim! Fugiți. Trebuie să fugim! Ești mort, ești mort. A murit? Da. Și eu. Tot ce am murit. Nu mergem să mergem acasă. Suntem aici la instruction book. Ok, deci Deci nu mergeți. Ba Nu da. mergeți. trebuie să mergem și să ne ducem în față. Nu, trebuie să mergem și să nu mergem pe acolo. Mergem partea aia la unde nu scrie exit. Sigur. Că dacă aici scrie exit și ne duce la moarte, să ne dăm de unde. Nu, nu. Nu, pe unde am fost? Unde am fost? Pe aici, da? Unde pe aici? Mergem la asta. Aprindeți voi. Gata. Nu, cred că trebuie să mergem. Uite. Uite, avem scris. Da, da. Toate. Mergem la exit sau în partea asta? Eu merg în partea. Alesia! Nimica. O să fugim. Deci am fix pregătită. Uite, stai. Hai. Uite. Deja? Da, degeaba. Haideți. Nu zice nici că este scris. Cum ești? Hai. Oh. Q. V. Ah, Q. Hai. Nu. Ce faci? Nu știu. George! Nu știu cum ies. Unde ești? Aici, dar nu știu cum ies. Aici, am. Bă, tu te-ai băgat acolo. Da, nu pot să ies. Nu s-a băgat. Că m-am uitat Ești în așa. Sar. Tu duceți-vă voi și poate mă scoate pe mine singur. Păi, uite-te. Uite-ți ăla. Reset. Sigma. Type. Hai, George, Dar e! stai un pic! Unde sunt? Gata, ești. Acum doar. Hai. Pune, fiți pregătiți să fugiți cu mine. Haideți, fiți cu mine că trebuie să am mai multe minute. 3, 2, zi. Fugiți în față! Hai mă, că aici, uite. Aici sunt două. 3. Deci unul... A, dar nu trebuie să ne ascundem. Pa, uite. Power fuse. Vine! Haideți-vă. M-am omorât. Trebuie să te ascunde altundeva. Nu pot! Nu știu, am murit. Am murit. Uite. Bă, eu nu mă mai joc. Nu putea să continuăm. Că eu...
Ca să știți, eu nu mă mai joc. Așteaptă la spawn. De ce pe mâini? Cat. Bine. Da, așteaptă la spawn. I-a tras de lumină. De unde? Pentru că când aprind lumina, mă moară. Eu nu văd nimica. Uite. A scos lumina, da? Mă mor. Oameni buni, nu putem. Campează la spawn și n-avea cum să scăpăm, că nu vedem nimic. Deci, bye bye!